ziua tuturor! Mă voi prezenta și eu pentru că sunt printre voi câțiva participanți care nu mă cunosc. Numele este Savu Cristian și astăzi vă voi prezenta interdisciplinaritatea proiectării cu ajutorul noilor programe IT. În principiu, această prezentare are ca punct de plecare teza mea de doctorat, dar având în vedere că teza este dintr-un domeniu diferit, nu este în domeniul arhitecturii, este în inginerie și management, am înlocuit acele aspecte, să zic, mai inginerești din studiile mele de caz cu prezentarea efectiv a unor soluții de proiectare, cu scopul acesta de a ne deschide ochii și de a ne pune problema cam cum va arăta profesia noastră în următorii ani, având în vedere apariția acestor noi instrumente pe care le putem folosi în procesul de proiectare. Prezentarea are cele 6 puncte. Vom discuta în principiu despre importanța etapelor inițiale de proiectare, despre tehnici și programe utilizate în proiectarea construcțiilor. Voi prezenta câteva soluții noi de proiectare și studiile de caz pe care le-am realizat în cadrul studiilor doctorale cu ajutorul acestor instrumente. Ei bine, cumva noi ne aflăm acum într-un moment interesant, să zic așa, în ceea ce privește arhitectura în domeniul construcțiilor, deoarece asistăm la o creștere a complexității mediului construit. Această complexitate ne face adesea să ne simțim copleșiți pentru că depășește volumul de informații pe care noi putem să îl asimilăm și să-l prelucrăm folosind instrumentele clasice de proiectare. Totodată observăm că, datorită acestei complexități, ajungem să implicăm în procesul de proiectare un număr tot mai mare de specialiști, specialiști care de multe ori se întâmplă să aibă, să zicem, opinii contradictorii, să aibă obiective contradictorii, iar arhitectul care joacă până la urmă rol de dirijor în tot acest proces, în care trebuie să și dea o formă acelei clădiri, este complet debusolat. Bineînțeles că și evaluarea soluțiilor pe care noi le proiectăm se face în baza unor indicatori de performanță care de asemenea pot fi contradictorii. Da? Dacă stăm să ne gândim ce o să vrea investitorul, să obțină un profit cât mai mare. Da? Asta ce înseamnă? Poate însemna, uite, în contextul României, în ultimii ani a însemnat o comprimare a suprafețelor utile ale apartamentelor pentru a încăpea un număr cât mai mare de apartamente în aceeași suprafață. Nu? Acest lucru a generat diverse probleme pentru utilizatorii acelor spații care s-au trezit că beneficiază și sunt nevoiți să locuiască în niște apartamente tot mai inconfortabile. Da? Din acești indicatori de performanță, vedeți, da? Indicatori urbanistici, de sustenabilitate, indicatori economici, de timp și, nu în ultimul rând, cei de confort, care sunt adesea scoși din calculele arhitecților în procesul de proiectare. Parametrii de mediu și de sustenabilitate sunt la rândul lor neglijați. Modelele curente de evaluare a performanței construcțiilor nu înglobează și parametrii de confort. Aș fi curios, poate chiar și voi ca și studenți, vă puneți această întrebare, nu? De câte ori v-ați spus problema în momentul în care ați gândit un concept de arhitectură, care este calitatea aerului, cum este asigurat confortul termic, vizual și acustic, ce vede acel om pe fereastră, cum îl afectează sunetul de pe stradă, zgomotul de pe stradă, cum răspundem noi ca arhitecți la toate aceste informații din contextul exterior.
care sunt dotările de care beneficiază un anumit spațiu și așa mai departe. Toate aceste aspecte, bineînțeles că ne pun în situația asta de a fi nevoiți să utilizăm noi instrumente de evaluare multicriterială a proiectelor, care să înglobeze atât parametrii calitativi care să satisfacă utilizatorii, locuitorii, da? Cât și parametrii cantitativi care să satisfacă și investitorii. În momentul de față asistăm la un proces în care diverse companii din zona IT dezvoltă noi platforme de proiectare care nu au ca bază, să zicem, vechile platforme sau softuri de proiectare și au cu totul și cu totul o altă abordare, o abordare concentrată pe proiectare generativă și realizarea multiplelor analize, atât de mediu și sustenabilitate, cât și a unor analize cantitative. Aceste instrumente ar trebui să le ofere atât arhitecților, cât și investitorilor capacitatea aceasta să evalueze, cum am și spus, calitativ și cantitativ sau economic, dacă e mai ușor să înțelegeți așa, proiectele. Da? Iar aceste instrumente ne cresc până la urmă capacitatea asta de a integra mai multe date în procesul de evaluare și ne ușurează acest proces. Dacă vă amintiți, vă spuneam că noi începem să fim copleșiți deja, ANZ, pasiv, tot felul de noi parametri pe care trebuie să-i includem în analize și nu reușim adesea acest lucru. Acest aspect, bineînțeles că determină creșterea numărului de variabile pe care le utilizăm în procesul de evaluare și, cum am spus și adineauri, necesitatea să utilizăm anumite sisteme sau instrumente care să ajute la evaluarea mai rapidă a unui număr mai mare de parametri. Acum, de ce este importantă sau sunt importante etapele inițiale ale proiectării? În cadrul studiilor doctorale am făcut această analiză cumva pe diverse etapizări propuse atât la nivel național cât și internațional, etapizări ale proiectelor și de Ordinul Arhitecților și de Royal Institute of British Architects sau de cei de la American Institute of Architects, cumva din dorința asta de a vedea care este perspectiva fiecărei culturi cu privire la ce trebuie să facă arhitecții în etapa inițială și ce trebuie să livreze în aceste etape inițiale. În general, ele au o structură asemănătoare. Ce aș dori să scot în evidență poate ar fi abordarea celor de la RIBA, care au actualizat cel mai recent, să zic, această etapizare a proiectelor și care vedeți acolo la punctul 0, nu o să se vadă, da, uitați aici undeva, da? Punctul 0 e definirea strategică, da? Care precede până la urmă tema de proiectare. Și acest lucru, oarecum îmbucurător, vedem că și în în caducul nostru, în codul amenajării teritoriului, care se pregătește să înglobeze toată legislația din domeniul construcțiilor, regăsim această abordare. Deci putem vorbi că există o direcție cumva spre această zonă de a acorda o mai mare importanță etapei acesteia preliminare a proiectului. Da? Am pus această întrebare. De ce sunt importante etapele inițiale ale proiectului? Aceasta este curba lui McLeamy. Ea, până la urmă, vedeți pe partea orizontală, dar în partea de jos avem timpul, iar în partea verticală, pe axa verticală, avem costul și efortul. În fluxul tradițional, să zicem așa, observăm că în etapele inițiale, cel care e trasat cu acest magenta, observăm că în abordarea tradițională, în etapele inițiale, alocăm foarte puține resurse și foarte puțin efort. Da?
Și observăm că acest efort tinde să crească, iar el este maximal cam unde? Aproape înainte să începem realizarea construcției. Da? Aici undeva realizarea construcției și observăm că aproape de realizarea construcției se alocă cele mai multe resurse. Ei bine, atât prin, să zicem, tehnologia BIM, cât și toate tehnologiile care au apărut în ultimii ani, ce încearcă e să mute această curbă a efortului cât mai aproape de zona asta de început a proiectului. Pentru că, vedeți cu linie roșie, ne spune acolo că abilitatea de a impacta costul și performanța proiectului este maximă, da? Și se poate, este maximă în etapele inițiale ale proiectului, iar în etapele finale avem o capacitate redusă de a mai putea aduce un impact semnificativ asupra costului și performanței. Pe de altă parte, cu linia verde, observați că avem un cost de implementare a schimbărilor. Pe măsură ce avansăm în proiect, este tot mai scump și durează tot mai mult ca să putem implementa anumite schimbări. Și în ceea ce privește sustenabilitatea, există multiple avantaje pe care le are etapele inițiale, pentru că da, în etapele inițiale putem să facem niște studii și să constatăm că nu putem să nu construim nimic, pur și simplu din refuncționalizarea a ceea ce avem. Da? Pentru că, har Domnului, avem multe clădiri părăsite. De asemenea, tot în etapă de proiectare, da, hotărând că totuși trebuie să construim, putem să hotărâm să construim mai puțin. Da? Deci, din nou, vorbim tot așa de optimizare în etapele inițiale. Tehnici și programe utilizate în proiectarea construcțiilor. Aici observați un grafic în care sunt cuprinse, să zicem, principalele tehnologii sau tehnici de proiectare cu care lucrăm în prezent, bineînțeles cu unele mai mult, cu altele mai puțin, cu unele în creștere și cu altele în descreștere, dar aici le avem pe toate. Da? Pe prima coloană vedeți tehnica, datele generatoare, pe a doua, datele generate. O să vă explic pe parcurs cam cum să înțelegeți acest desen pe măsură ce prezint fiecare metodă. În primul rând, tehnicile de proiectare știți că se împart în două. Avem o modelare directă. Da? Modelarea directă înseamnă că eu stau cu mouse-ul și trasez linia sau trasez peretele, sau, da? E modelarea cu care sunteți voi cei mai familiarizați, dar avem și această modelare indirectă, în care, de fapt, noi nu modelăm în mod direct un obiect sau o linie, un perete, ci ne folosim de diferite scripturi sau algoritmi pentru a face acest lucru. Primul tip de proiectare e proiectarea asta 2D. După cum știți, asta a însemnat, de fapt, doar o trecere de la mediul tipărit la un mediu de lucru virtual, am putut înlocui hârtia cu calculatorul, nu s-au produs schimbări semnificative în ceea ce înseamnă proiectarea. În schimb, s-a schimbat, s-a eficientizat procesul de redactare a desenelor. Cam atât a reușit proiectarea CAD de tip 2D. Programele acestea CAD de tip 2D ulterior au fost dezvoltate și pentru a oferi o modelare tridimensională, pentru a înțelege mai bine proiectul și pentru a reduce, să zicem, parțial anumite erori de proiectare. Dar, da, și observați aici, nu? Datele generate. Noi am generat un model 3D, dar până la urmă am făcut tot niște desene 2D, da? Pe care le vom utiliza în realizarea construcției. Aș vrea să vă întreb dacă puteți să spuneți ce este proiectarea BIM, unul dintre voi. Și să treceți peste teama asta de a greși, că până la urmă, oricum, împreună vom descoperi răspunsul corect la această întrebare. Da? Ce este proiectarea BIM? Este proiectarea unui model digital care include toate compartimentele de arhitectură și de inginerie. Un model care le regăsește pe toate.
Este parțial corect, dar ceea ce ai spus tu este tot un model 3D. Da? Doar că are și modelul 3D de instalație și modelul 3D de ventilație, să zicem, și așa mai departe. E tot modelare 3D. Uite, o să te ajut eu cu privire la clarificarea acestui lucru. Da? Și, de fapt, proiectarea BIM este producerea în colaborare a unui model de informație a construcției și utilizarea acestuia pentru eficientizarea activităților aferente fiecare etape din ciclul de viață al construcțiilor. Modelul BIM este modelul 3D de care spui tu cu toate specialitățile, dar e important că are atașate și metadatele. Da? Și atunci, în momentul cu cât atașăm mai multe date, da, oferim, de fapt, modelului mai multe dimensiuni. Da? Pentru că eu pot să spun acolo în modelul ăla 3D că, spre exemplu, lampa asta de aici este de la producătorul X și tubul de neon dinăuntru se schimbă odată la 6 luni și este de la producătorul Y. Da? Și atunci, administratorul acestei clădiri poate intra în acel model 3D, să selecteze lampa respectivă și să vadă toate aceste date și să în managementul construcției, da, în etapă, dacă îi dăm 7 dimensiuni, să zicem, acel om să primească o notificare. Vezi că a venit momentul să schimb lămpile pentru că nu mai dau randament, sau a venit momentul să faci servisarea instalațiilor de hidranți. Deci aici e diferența între cele două. Observați că, în principiu, între modelare 3D și modelarea 3D, doar această diferență avem că atașăm și metadate în principiu modelului 3D. Dar, până la urmă, tot niște desene de 2D livrăm în realizarea construcțiilor. După aceea avem proiectarea computațională. Da? Proiectarea computațională vine din latinescul computare, a calcula. Da? Și asta înseamnă că, de fapt, în procesul de modelare, de proiectare, folosim anumiți algoritmi și parametri, variabile și așa mai departe. Da? Un prim astfel tip de proiectare este proiectarea parametrică. Eu sunt nevoit să fac această introducere ca să înțelegeți după aceea ce sunt aceste noi platforme și ca să avem, să zic, un limbaj comun. În proiectarea parametrică, vedeți, acolo sunt mai mulți parametri, dar utilizatorul este cel care schimbă variabilele. Da? Să zicem spațiul ăsta, lungime, lățime, da? Eu setez manual care e lungimea și lățimea, nu o stabilește un algoritm. După aceea avem proces de proiectare generativă autonomă și semi-autonomă. În cazul de față, proiectantul stabilește niște constrângeri și obiective, iar în algoritmul generează automat soluții. În varianta de sus, autonomă, le și evaluează automat și, bineînțeles, că în urma acestei evaluări, soluțiile se tot îmbunătățesc spre soluții mult mai bune. În varianta asta semi-autonomă, cea de jos, da? Evaluarea soluțiilor este manuală, adică arhitectul este cel care evaluează soluțiile, zice, uite, nu-mi dă soluții bune, redefinesc manual constrângerile și obiectivele, adică schimb ce vreau să obțin, cu speranța că voi obține rezultate mai bune. În partea de sus vedeți cam cum funcționează proiectarea generativă. Practic, acele puncte, gândiți-vă că sunt niște variabile. Nu știu, a lucrat unul dintre voi în Grasshopper, să zicem, sau într-un program Dynamo, în Revit, în programe de modelare parametrică, n-ați lucrat. Probabil că atunci ați înțelege puțin mai bine graficele astea. Acolo vedeți în partea de sus toate acele linii punctate, înseamnă că programul face automat combinații de parametri pentru a obține diferite variante. Da? Ce e diferit la noile platforme de proiectare pe care eu urmează să vi le prezint este că dacă în varianta anterioară de sus proiectantul trebuie să își configureze el parametrii și să stabilească toate relațiile dintre parametrii respectivi. Acest aspect înseamnă că ai nevoie de anumite competențe de programare. Da? Vizual e adevărat, dar ai nevoie de anumite competențe de programare. Aceste metafore de proiectare
vor să simplifice acest proces și să vină în sprijinul utilizatorului și să simplifice procesul de proiectare. Și atunci ele predefinesc acești algoritmi, da? De generare a formei, dacă vreți. Da? Și atunci nu mai este necesar să stăm să învățăm, cum pot să obțin eu, nu știu, tot felul de rezultate. Platforma predefinește acești parametri și oferă arhitectului posibilitatea să schimbe doar anumite valori, cum ar fi, nu știu, regim de înălțime, număr de apartamente, suprafața apartamentelor. În schimb, cum se generează forma finală în urma modificării acestor parametri, nu mai poate fi controlat de către proiectant. Bun. Aici observați, dacă în abordarea proiectării computaționale prin datele generatoare sunt obținute prin programare vizuală sau textuală, în urma acestei programări se generează un model 3D care poate fi completat manual, în schimb obținem tot niște desene 2D în procesul de execuție. Avem și varianta aceasta în care se obține, prin programare vizuală, se realizează modele analitice pentru simulare și optimizare, sau se obțin date de fabricare, care după aia sunt folosite în mod direct pentru realizarea construcțiilor. Aici vă puteți gândi la acele construcții care sunt fabricate digital, direct cu tot felul de roboți, de lasere și așa mai departe. Dar acolo nu se mai listează planșe cu fiecare panou, acolo se trece direct din datele de fabricare în realizarea construcției. Iar aceste noi platforme de proiectare, vedeți, sunt parametrii construcției. Din nou, nu avem nevoie de programare, doar să configurăm anumiți parametri, obținem niște modele analitice și aceste modele 3D, după aceea, după ajutorul programelor BIM, sunt transformate în desene 2D pentru realizarea construcției. Sunt convins că veți înțelege mai bine această diagramă în momentul în care vă voi arăta cum funcționează aceste programe. Când vine vorba de clasificarea programelor utilizate în proiectare, avem în principiu 5 categorii principale: programe de modelare, de proiectare generativă, de analiză și simulare, de vizualizare sau pentru coordonarea și managementul proiectului. În ceea ce urmează, vă voi prezenta o parte din formele pe care le-am studiat în cadrul studiilor doctorale. Când am făcut acest demers, bineînțeles că am vrut să văd și care este perspectiva arhitecților, am făcut un sondaj, e adevărat, nu au avut foarte mulți participanți, nu știu, vreo 30-40, dacă bine îmi amintesc. Și am vrut să văd care este impactul realizării variantelor suplimentare asupra costurilor și timpilor de proiectare, să văd ce programe folosesc arhitecții și dacă au cunoștință despre aceste noi tehnici și instrumente de proiectare. Și am constatat că marea majoritate a arhitecților au nevoie de realizează variante suplimentare și că 93% din cazuri determină depășirea ale termenelor de proiectare. Totodată s-a observat că au un impact peste mediu ca și timp și costuri și am constatat că foarte mulți, marea majoritate, 96% folosesc programele BIM în etapele inițiale de proiectare. Din nou, aici aș vrea să fac o paralelă între programele BIM și noile platforme de proiectare, așa ca să le înțelegeți. Programele BIM, vedeți că sunt instalate pe calculator. Programele acestea, noile platforme pe care urmează să vi le prezint, sunt în general pe principiul software as a service, adică sunt în cloud, funcționează în cloud, nu trebuie să instalezi nimic pe calculator, dar ai nevoie de o conexiune la internet. Nu au nevoie de un calculator la fel de performant ca și programele BIM, pentru că totul este prelucrat în cloud. Pot fi accesate în același timp de pe mai multe calculatoare live, fără tot felul de alte proceduri intermediare. Cei care ați lucrat în teamwork, în Archicad, probabil înțelegeți la ce mă refer, că trebuie să tot timpul să updatezi ce ai lucrat, celălalt să își actualizeze și el. Aici totul se întâmplă în timp real pe toate calculatoarele.
Licența este de tip abonament, actualizările sunt automate și sunt incluse, sunt backup-uri. Ca public țintă interesant, deja ei targetează și, spre exemplu, pe lângă proiectanți și investitori, agenții imobiliari și ingineri. Pot fi utilizate, în schimb, doar în etapele inițiale de proiectare, pentru că oferă un nivel de detaliere mult mai redus decât programele BIM. Eu am studiat în cadrul doctoratului 20 de programe, le-am inclus în studiu doar pe 12, iar din astea 12 am pus astăzi doar vreo 5 sau 6 pentru a încerca să nu plictisesc. Dacă veți fi interesați în teza care e disponibilă și online și la bibliotecă, veți putea să găsiți și alte informații. În principiu, aceste noi platforme au funcții de vizualizare, de editare manuală, de generare automată a soluțiilor. Unele au funcții de analize de mediu, analize de sustenabilitate, analize cantitative, economice și funcții de interoperabilitate, adică acele funcții care le permit acelor platforme să comunice între ele sau cu alte programe de proiectare. Aici eu am evaluat peste 55 de parametri de la aceste softuri și în urma acestei analize a rezultat, spre exemplu, că programul TestFit are cele mai multe funcțiuni, urmat de Autodesk Forma, Archistar și Spațio, să zicem. Bun. Voi începe să vă prezint în cele ce urmează aceste programe. Primul, care obține și cel mai mare punctaj, este TestFit. Vă voi arăta câteva elemente generate așa, în fracțiune de secunde, să zic așa, cu ajutorul acestui program. Asupra acestora n-am făcut niciun fel de post-procesare, dar prezint o dovadă clară că aceste programe au nevoie de intervenție umană deocamdată. Observați că sunt complet autiste la context. Partea de sus este strada Ciradei, una din străzile care dau spre universitate și vedeți că acolo n-a pus nicio clădire, deși probabil că era un principiu mult mai corect de ocupare a terenului. A introdus această diagonală care nu prea are niciun sens, dar e impresionant nivelul de detaliere pe care reușește să genereze în câteva secunde. Atât la nivel de 3D, cât și la nivel de planimetrie. Și unul din motivele pentru care acest program a obținut valorile cele mai mari, multitudinea de funcțiuni pe care deja le poate genera automat. Da? Locuințe colective, locuințe cuplate, locuințe individuale, locuințe înșiruite, din nou locuințe individuale, dar alte tipologii, lotizări, spații comerciale, spații industriale, și toate acestea însoțite mereu și de niște rapoarte care le permit proiectanților, dar mai ales investitorilor, să evalueze până și la, să zicem, costurile și performanța economică a proiectului. Da? Vedeți că au tot felul de valori între valoarea investițiilor. Da. Tipul ăsta de analize în proiectele uzuale se fac nu mai târziu, nici de cum în fracțiuni de secunde sau de minute, să zicem. Următorul program pe care vi-l voi prezenta este Autodesk Forma. Acum, ideea e în felul următor, ca să încerc să mă încadrez într-un timp, să nici nu plictisesc, nu v-am prezentat de la fiecare program toate funcțiunile, am încercat să, la fiecare program, să arăt, să zic, funcțiunile cu care el se diferențiază puțin sau care sunt mai interesante în raport cu celelalte. Da? Acest program ne permite să... e o firmă din Australia, dar deja se extinde și în restul lumii. În Australia ei stau foarte bine cu datele GIS și, prin urmare, tot ce înseamnă cadastru e deja incorporat în cadrul proiectului și pot fi făcute filtre din astea pe ce înseamnă
planul orașului, să identifice acele loturi care sunt cele mai potrivite pentru anumite tipuri de investiții. Da? Tu poți să zici, nu știu, vreau să fac spații comerciale sau vreau să fac blocuri cu minim 8 etaje sau minim nu știu ce suprafață, tu poți să-ți configurezi aici și îți evidențiază cu roșu acele loturi care sunt potrivite pentru astfel de investiții. Înglobează și datele cu privire la zone de risc, da? Risc de inundații, risc de incendii de vegetație și așa mai departe, rețele de edilitare, zone de protecție a monumentele istorice, toate astea deja sunt înglobate în cadrul platformei. Nu mai trebuie să depui urbanisme ca să vezi totuși ce restricții ai pe zona respectivă. Și această platformă poate genera automat multiple soluții de mobilare urbanistică. Spre exemplu, în cazul locuințelor colective, vedeți acolo în partea stângă, configurezi ce mixaj de locuințe dorești. Da? Să zicem, vrei 30% cu un dormitor, 60% cu 2 dormitoare, stabilești la fiecare suprafețele, cât ai vrea să fie balconul, câte locuri de parcare și el deja generează tot așa în câteva secunde diferite soluții de mobilare a parcelei. Și poți să tot dai să genereze ca și pe alte instrumente de inteligență artificială, să-ți regenereze noi și noi soluții cu noi, identifice pe cea care e cea mai apropiată de ce ți-ai dori și acolo să începi să o editezi manual. Uitați în cazul de față cum pe o parcelă sunt generate automat soluții de lotizare pentru locuințe individuale. Proiectantul doar trasează drumurile și configurează acei parametri cu privire la tipologia de construcții. Iar această soluție este generată automat. O altă variantă de a genera soluții, selectezi conturul parcelei, selectezi doar pe unde vrei să intri și să ieși din parcela respectivă și observați din nou cum este generată o propunere de lotizare a acelei parcele. Da? Platforma are inclusiv are o bibliotecă destul de bogată de proiecte de arhitectură și având înglobate și aceste aspecte ce țin de restricțiile urbanistice, îți și sugerează tipologii de proiecte care se încadrează și care respectă reglementările urbanistice din zonă. După cum vedeți, sunt destul de bine detaliate, au și planuri și aceste modele 3D. Acum, bineînțeles, nu discutăm de calitatea arhitecturală a acestor soluții. Iar la final, aceste soluții pot fi salvate și sub forma unor rapoarte care conțin informații cu privire la utilizările parcelelor. Vedeți 3 alternative de utilizare a parcelei respective, cu suprafețe, cu număr de apartamente, cu aspecte ce țin de însorire și valori estimate pentru imobilul respectiv. Un alt program este Spatio și acesta are aceste funcții de generare automată a soluțiilor atât la nivel de master plan, cum vedeți aici, deci mobilări pe suprafețe mai ample, cât și soluții pentru loturi mai mici, cum este cazul de față. Așa, ca să înțelegeți puțin, în partea de jos, cu liniile astea, avem un grafic cu coordonate paralele, în care proiectantul poate să selecteze și să-i arate în partea dreaptă doar acele soluții care sunt, nu știu să zicem, au cele mai multe parcări sau au cea mai mare suprafață desfășurată. Da? Asta vedeți ca și un filtru, dacă vreți să o remarcă. Da? Și aici sunt toate acele soluții pe care inteligența artificială, prin proiectare generativă, sunt utilizate.
Ca să înțelegeți cât de ușor funcționează aceste programe, da? Ăsta e procesul de editare manuală. Dar uitați în timp real cum este actualizat tot ce înseamnă parametrii de însorire. În cazul de față, modelarea 3D este făcută cu funcția de potențial de iluminare, cu analiza de potențial de iluminare pornită. Această analiză ne arată cam ce șanse au diferite suprafețe din imobilul respectiv să beneficieze de lumină naturală. Și atunci tu poți să ai tot timpul în spatele modelării 3D aceste analize care să-ți permită să evaluezi în timp real deciziile de proiectare pe care le iei, da? Să, nu știu, să introduci, să mai scobori în anumite zone regimul de înălțime pentru a avea mai multă lumină în alte zone ale imobilului. Un alt program este Architectures. Acest program, și aici vă voi arăta un filmuleț pentru că cred că este mai simplu să da, din păcate s-ar putea să nu funcționeze acest filmuleț. Scuze, era poate unul din cele mai interesante prezentări. Bun. O altă aplicație este Generate Modular. E un program care e targetat pe ce înseamnă construcții modulare, în sensul că aici procesul de generare a soluțiilor pleacă sau decurge în felul următor. Da? Definim zona pe care vrem să facem proiectul, alegem modulele, unitățile de locuit, tipul de apartamente pe care vrem să le utilizăm, configurăm parametrii construcției, vedeți că nu sunt foarte mulți parametri pe care trebuie să-i configurăm, iar modulul de proiectare generativ începe să genereze multiple variante de utilizare a acelui teren. Da? Și în cazul de față, aici generarea soluției nu se face chiar instant, durează poate 1-2 minute pe fiecare soluție, dar vedeți încă o dată că soluțiile generate sunt însoțite de model 3D, sunt însoțite de și tot felul de date. Da? Aici avem un model 3D, inclusiv planurile acestor soluții. Următorul program este Autodesk Forma. Acesta are, la rândul lui, o funcție de generare automată a soluțiilor, îi zice Autodesk Explore. O chestie pe care am constatat-o și e o observație importantă, și anume că fiecare program este cumva influențat de cultura, să zic, firmei sau țării unde este gândit acel program. Da? Cum e Autodesk Forma, Statele Unite, bineînțeles că soluțiile urbanistice sunt mai specifice cumva pentru zona respectivă. Și pot interveni situații în care soluțiile generate să nu fie foarte pretabile pentru spațiul european și poate cu atât mai puțin pentru cel românesc. Ei bine, în acest program, vedeți, putem face analize de orelor de însorire, putem face tot așa analiza aceea pe care ați văzut și la spațiu a potențialului de iluminare naturală, de lumină naturală. Avem o analiză a vânturilor, putem face analize a microclimatului, e o analiză ce ține de confort, până la urmă ne spune cât de confortabilă este utilizarea spațiului urban adiacent soluțiilor pe care noi le proiectăm.
Avem o analiză privind consumul de energie în exploatare, analize de zgomot, analiză privind energia solară, analiză privind carbonul înglobat. Și toate aceste analize sunt realizate instantaneu. Avem acces foarte rapid în procesul de proiectare. Acum vă voi prezenta și câteva studii de caz, două la număr, pe care le-am realizat în cadrul studiilor doctorale. În cadrul studiilor doctorale, componenta de utilizare a acestor programe a fost doar o parte din studiu. El a continuat mai apoi cu utilizarea datelor generate. Și aici avem două componente, două studii de caz. Odată am făcut o analiză privind proiectarea și evaluarea în etapele inițiale de proiectare a ansamblurilor rezidențiale și după aia am făcut pe locuințe colective. Adică am luat un imobil, un bloc din acel cartier și am făcut o analiză a tuturor apartamentelor folosind aceste instrumente. Aici sunt parametrii pe care i-am utilizat în evaluare. Vedeți că am luat în considerare atât parametrii cantitativi, cum e numărul de apartamente, numărul de parcări, cât și parametrii de calitate și de sustenabilitate. Da? Aici vedeți, noi suntem în universitate, suntem undeva în stânga sus, da? Iar cartierul pe care l-am luat în studiu este aici începuit, înconjurat cu acea linie roșie. Procesul a fost cam următorul. Am generat niște soluții folosind proiectarea generativă, am analizat ulterior aceste soluții și, în ultimul pas, l-am evaluat soluțiile rezultate. Observați proiectul realizat în colțul din stânga sus, iar în partea, în jurul acestei soluții existente, vedeți și soluțiile pe care le-am generat cu ajutorul proiectării generative. Ce aș dori să aduc în atenție este că și această platformă prezintă diverse anomalii în ceea ce privește soluțiile generate și mereu vedeți în partea stângă soluția generată automat, iar în dreapta soluția, să zicem, completată, ajustată manual de către mine. Da? Pe toate aceste soluții, ulterior am făcut analizele privind numărul de ore de soare, privind zgomotul, privind carbonul înglobat și toate aceste date le-am inclus într-un sistem decizional pe care l-am dezvoltat în cadrul studiilor doctorale, dar cu care nu doresc să vă plictisesc acum. Concluzia studiului a fost că pot fi obținute în principiu soluții mai bune folosind aceste instrumente, cel puțin în ceea ce privește parametrii, atât parametrii calitativi cât și parametrii cantitativi. Mai apoi v-am spus că am realizat un studiu pe o clădire din acest ansamblu și am luat practic parametrii de confort, cât și cei cantitativi de la fiecare apartament în parte și din noi am introdus într-un sistem decizional pentru a vedea dacă pot să evaluez și să identific care apartament este mai bun, care are parametri de confort mai bun, folosind aceste instrumente și modelul decizional pe care l-am dezvoltat în cadrul studiilor doctorale. Și în cazul de față am luat atât parametrii cantitativi, cum ar fi numărul, înălțimea, am luat suprafața utilă, suprafața teraselor, înălțimea utilă, dotările apartamentului, dotările cartierului, nivelul de însorire și zgomot. Ce aș dori să mai adaug e că acești parametri au fost stabiliți în urma unui sondaj la care au participat 250 de oameni.
Prima parte a fost evaluarea spațiului apartamentelor, adică am uitat efectiv, la cum am și zis, suprafață utilă, suprafața teraselor și înălțimea. După aceea am evaluat compartimentarea și nivelul de confort al apartamentelor, adică m-am uitat, băile sunt ventilate, bucătăriile sunt ventilate natural, am bucătărie închisă, am băi suplimentare, există un hol de acces sau intru direct în dormitor sau în living room sau în bucătărie, am spații de depozitare, am lift. Ce văd pe geam? Văd groapa de gunoi sau cimitirul sau văd parcul? Așa. Toate aceste date le-am centralizat ulterior, da? Iar în ceea ce privește parametrii de mediu, observați că am utilizat Autodesk Forma și am evaluat, practic am monitorizat atât nivelul de zgomot, cât și numărul de ore de care beneficiază fiecare apartament la solstițiu de iarnă. Da, acele, să zicem, tag-uri negre arată numărul de ore în partea de sus, iar în partea de jos, în analiza de zgomot, arată câți decibeli de zgomot au ajunge la fiecare fereastră. Evaluarea facilităților cartierului a plecat de la principiul orașului de 15 minute, da, care e tot mai renumit, să zic, acum. E o direcție spre care încercăm să ne îndreptăm atunci când vine vorba de strategii de planificare urbană. Și am definit această zonă accesibilă pietonal în 15 minute și am vrut să văd cam ce spații am în acest areal, ce funcțiuni. Da? Și aceste informații, bineînțeles, le-am centralizat pentru a vedea cât de bine este dotată acest oraș de 15 minute accesibil din cartierul studiat. Ei bine, în urma analizelor au rezultat următoarele aspecte. Dar în mod la apartamentul de sus, este apartamentul care a obținut cel mai prost scor, marketat de către investitor ca fiind un apartament cu 3 camere, care observați că nu are un hol de intrare, observați că living room-ul nu este ventilat în mod direct, natural, observăm că niciunul din cele două dormitoare nu are mai multe, nu are 12 metri pătrați. Observăm că băile nu sunt ventilate și, bineînțeles, cred că, dacă bine mi-amintesc, nici parametrii de confort vizual și acustic nu erau foarte satisfăcători, pentru că era situat la parter, spre curtea blocului, nu avea foarte multă lumină, în schimb zgomot cât în cap. Bun, iar în partea de jos, vedem apartamentul care a obținut punctajul cel mai mare. Era un apartament de colț, care observăm că are un hol de intrare, are atât bucătărie, cât și camera de zi ventilată. Avem un dormitor generos și perspectivă de asemenea favorabilă. Bun, și acum voi să ziceți, bun, dar asta nu trebuia un program să văd toate lucrurile astea. Și eu o să vă spun că ce ajută treaba asta e cumva că tu poți să identifici care apartamente sunt mai bune, pentru că, să zicem, uitați, dacă mergem la parametrii de mediu, o să vedem că, spre exemplu, apartamentul acesta, la apartamentul 8, de aici are 52 de decibeli, o să văd că ăsta are 50 de decibeli, ăsta de aici are 49 de decibeli și atunci eu pot, folosind modelul decizional pe care l-am dezvoltat în cadrul tezei, să am niște scoruri, gândiți-vă, niște cifre, care să-mi permită mie, ca și dezvoltator, să zic, uite, apartamentul ăla care e la etajul 3 și are 3 ore de soare și are doar 48 de decibeli, pot să-l vând mai mult cu 2000 de euro
pentru că piața, în urma studiilor făcute, e dispusă să plătească acei bani în plus. Și atunci, de fapt, prin ajutorul acestor programe și a modelului decizional pe care l-am dezvoltat în cadrul tezei, s-ar putea utiliza acest model decizional cumva să se întâlnească dorința dezvoltatorului de a face mai mulți bani cu intențiile beneficiarilor sau utilizatorilor de a avea spații mai calitative. Pentru că, să zicem, apartamentul 8, care vă spuneam că a obținut cel mai mult scor, pe acela voi putea vinde puțin mai ieftin sau îl voi vinde puțin mai ieftin pentru că nu are cele mai bune condiții, dar îmi voi putea recupera banii vânzând puțin mai scump apartamentul 20 sau 30, ele sunt la fel ca și planimetrie, pentru că au condiții de confort mai bune. Și ar fi un fel de win-win situation pentru toată lumea. Acum, gândiți-vă, analizele astea le-am făcut pe o clădire existentă, pentru că scopul tezei nu a fost, fiind în arhitectură, nu a fost proiectarea de arhitectură, ci a fost aceea de dezvoltarea unui model decizional. Da? Eu am folosit acest studiu de caz doar pentru a demonstra funcționarea respectivului model decizional și am identificat și modalități pe care el poate fi folosit. Acum, ca să încheiem, aceste platforme de proiectare utilizează tehnologii noi, au o concepție total diferită de cea a programelor convenționale de tip CAD, care ce-au făcut ei, nu au avut modelare 2D, după aia am făcut și 3D, după aia am mai adăugat și niște metadate, după aia hai să vedem ce mai putem face cu modelul la 3D. Deci a fost o dezvoltare așa, să zicem, treptată și acest lucru face că acum când avem proiectarea generativă și aceste noi metode de generare soluțiile, devine un pic complicat să regândești from scratch acele programe, care au deja mult prea multe informații înglobate. Ăștia venind cu programele acestea noi, le-a fost mult mai ușor să inoveze în ceea ce privește procesul de proiectare. După cum ați și observat și am tot menționat de-a lungul prezentării, ele au capacitatea să genereze automat, rapid și foarte ușor o gamă foarte mare de soluții pentru proiecte cu diferite dimensiuni, de diferite funcțiuni și cu diferite nivele de detaliere. Pentru că ați văzut că unele dintre ele pot genera chiar și planuri mobilate, da? Nu doar volume. După aceea, un aspect foarte important la care iarăși programele BIM, din păcate, mai au de lucrat, e ceea ce privește evaluarea rapidă a proiectelor din punct de vedere cantitativ și economic și uneori și în ceea ce privește analizele de mediu, sustenabilitate sau confort. Ați văzut și voi acele analize se generau foarte ușor și îmi dădeau încă de la prima linie, de la primul volum, deja aveam date care să-mi permite să evaluez cumva soluția mea. Acum, voi sunt convins că cei care deja ați început să lucrați pe calculator știți că în programele BIM trebuie să știți să-ți configurezi tot felul de schedule-uri, am informația de acolo și combin-o cu cealaltă ca într-un final să obțin niște valori. Ceea ce face neplăcut acest proces, scuze. Ei bine, chiar dacă aceste avantaje sunt evidente, aceste programe au și dezavantaje. Și anume că majoritatea dintre ele, 83%, sunt lansate în ultimii 5 ani și sunt oarecum în curs de dezvoltare. Multe din ele sunt într-un fel de beta release, să zic așa. Prin urmare, ele prezintă și generează o grămadă de soluții cu erori. Da? Pentru că algoritmii nu au putut să surprindă o complexitate atât de mare cum o are domeniul construcțiilor, dar ca o inteligență artificială învață și lucrurile se vor îmbunătăți cât de curând. O altă limitare se referă la interoperabilitate. Deocamdată ele sunt destul de încapsulate. Doar 16% dintre ele au o conexiune bună cu programele de tip BIM.
deschis și îți permit să exporti, de fapt, într-un format BIMEX deschis, cum e IFC-ul. Da? Și eu, în timpul studiilor doctorale, am întâmpinat mari dificultăți în această cauză, că trebuie să tot convertezi dintr-un format în altul, ca până la urmă să poți să import dintr-un program în altul. Jumătate dintre ele nu au funcții de analiză a mediului, ceea ce iarăși este o chestie importantă, pentru că altfel lucrurile se vor rezuma doar la analize cantitative. Câți bani fac și ce suprafețe am acolo, ceea ce nu cred că este bine sau nu este suficient. Iarăși o problemă gravă pe care am constatat-o și de care m-am lovit, mai ales în acest context în care platformele, vă spuneam că generează multe soluții rapid și ușor, dar cu multe din ele sunt și cu probleme, este aceea că doar 25% dintre ele permit editarea manuală a soluțiilor. Adică ele generează soluții, multe din ele foarte detaliate și cu foarte multe informații, în schimb nu prea am posibilitatea, doar 25% mă lasă să le și editez, ceea ce e o limitare importantă. Și concluziile acestei prezentări sunt următoarele, din punctul meu de vedere. Cred că arhitecții trebuie să utilizeze aceste instrumente și să învețe cum să le integreze în procesul lor de proiectare. Ele ne oferă posibilitatea să evaluăm multicriterial proiectele și să luăm decizii informate despre procesul, despre proiectele pe care noi le furnizăm încă din etapele inițiale de proiectare. Acest aspect, bineînțeles, că ne oferă nouă ca arhitecți un avantaj considerabil atât în fața competitorilor, cât și în fața beneficiarilor. Da? Ceea ce susțin eu cumva legat și de inteligența artificială, că apare mereu această problemă, oameni să ne ia locurile de muncă. În principiu, nu o să ne ia locurile de muncă, cel puțin nu încă, dar cei care vom folosi aceste noi instrumente vom avea avantaje considerabile. O altă problemă, am mai menționat-o, este legată de soluțiile soluțiile sunt generate cu probleme. Programele acestea nu pot, deocamdată, sunt, să zic, insensibile la ce înseamnă context. Nu au capacitatea să analizeze nici măcar contextul fizic, deocamdată, cu atât mai puțin cel cultural sau istoric. Și aici, voi, ca arhitecți, aveți un rol foarte important și trebuie să înțelegeți lucrul ăsta, pentru că dacă voi vă veți rezuma doar să desenați cubulețe într-un proiect de urbanism și nu înțelegeți contextul cultural, istoric și cum influențează aceste aspecte până la urmă un proiect de urbanism sau un proiect de arhitectură, o să aveți o problemă. Cubulețe poate să facă și ei care n-au nicio normă sau n-au nicio logică. În schimb, interpretarea acestui context și într-o manieră subiectivă, acolo deja avem un mare pas înaintea inteligenței artificiale. Arhitectul joacă în continuare un rol determinant în evaluarea asta sensibilă a contextului pentru a configura acei parametri sunt responsabili de generarea soluțiilor. Adică ele îți fac foarte ușor procesul de generare a soluțiilor, dar dacă tu, ca arhitect, nu deții, să zic, anumite cunoștințe despre, nu știu, chiar și din astea tehnice, cât ar fi civilizat să fie o stradă care deservește un cartier de 800 de apartamente, cam care ar fi un număr decent de parcări, încât să poți să configurezi toți acești parametri, s-ar putea din nou să-ți rezulte soluții disfuncționale. Deci, cred că e important ca voi să vă dezvoltați aceste competențe de, să zicem, de coordonator și mai puțin să vă concentrați pe a desena șerpișori și clădiri în formă de S sau, nu știu, tot felul de forme ciudate care nu spun nimic. În
schimb, dacă vă dezvoltați capacitatea asta de analiză sensibilă a contextului, aceste competențe care vă ajută să înțelegeți și cum funcționează aceste analize, pentru că, nu știu, vă dau un exemplu, 50 de decibeli e mult sau e puțin într-un context de locuire. Da? Deci tipul ăsta de competențe, adică și aici intervine, de fapt, titlul pe care domnul Goodman a dat acestei prezentări, deci n-a fost neapărat creația mea, dar aici intervine povestea asta cu interdisciplinaritate. Adică, cumva, cred că dacă până la Alberti, cumva, arhitecții erau și constructori, și desenatori, și proiectanți, și după aia a venit o perioadă de vreo câteva sute de ani în care arhitecții au devenit doar niște artiști boemi care făceau frumos. Cam toți teoreticienii proiectării computaționale spun că ne reîntoarcem cumva la o epocă pre-albertiană, da? În care arhitecții deja nu mai sunt doar desenatori de frumos și cumva trebuie să aibă aceste competențe interdisciplinare pentru a putea să răspundă până la urmă acestei complexități în creșterea mediului construit. Bun. Cam asta ar fi. Vă mulțumesc pentru timpul vostru. Îmi cer scuze că am